Mă numesc Viorica Antoniu, am 69 de ani și sunt din Iași. Înainte de pensionare am fost cadru didactic. Mi-au fost diagnosticate în special bolile reumatice, durerile lombare și alte afecțiuni, problemele ficatului, a bilei. Fără să vreau, am citit în ziarul Click. Și a început să-mi dea de gândit. Am citit părerile altor persoane care au folosit torserul și am spus, cred că e ceva care îmi va fi de folos. Mi-a ajutat foarte mult, mai ales că eu am o situație mai deosebită în familie. Soțul meu este cu pareză, semipareză și atunci eu trebuie să rezolv toate problemele, să am grijă de el. Am folosit torserul pentru dureri locale, în primul că eu mai am durerile de la cervicatroză, mă mai doare capul. Din când în când, nu întotdeauna. Și atunci iau torserul și mă pun după cap. Cel mult 20 de minute și imediat mi-a încetat durerea. Am mai multă putere și mai energică. De când am torserul, eu nu mai folosesc tablete de dormit pentru somn și am un somn liniștit. Și ce îmi place cel mai mult e că dacă mă trezesc de 2-3 ori pe noapte pentru a ajuta pe soțul, păi imediat adorm. Cum am pus capul jos și asta mă ajută să-mi completez orele de odihnă de care am nevoie pentru a doua zi să pot face față.